Tatăl nostru, te slăvim din inimă pentru ocazia de a ne strânge în jurul cuvântului Tău și am vrea să fim învățați de Tine, motivați de Tine, înnoiți de Tine și de Duhul Tău cel Sfânt. Mulțumim pentru Regele nostru, Domnul nostru Iisus Hristos, care a venit în lumea aceasta ca să ne aducă împărăția Ta. Și îți mulțumim că ne-ai dat, ne-ai încredințat o chemare clară de a face ucenici. Și, Tată, te rugăm să ne dai înțelepciune mai mare, mai multă, pentru a ști cum să ducem la îndeplinire chemarea aceasta. Te rugăm să ne echipezi cu tot ceea ce este necesar pentru a face voia Ta și te rog, lasă harul și binecuvântarea Ta peste noi toți în seara aceasta. Te rugăm să ne vorbești prin cuvântul Tău, întărește-L pe Russ. Te rog să te îngrijești, te rugăm să te îngrijești și de problemele acestea tehnice și ajută-ne să îți putem sluji cu bucurie. Și cel mai mult, te rugăm să ne schimbi inima noastră, să te laude. În numele Domnului nostru Iisus. Amin. So we are talking about discipleship in the church. Vorbim despre ucenicie în cadrul bisericii. And we made the argument that the primary mission of the church is to make disciples. Și data trecută am urmărit argumentul că misiunea centrală a bisericii este să facă ucenici. And so Matthew 28 gave us, good, control. Control is a good thing. So Matthew said that control is a good thing. Yes, he did. But anyway, Matthew, the Lord gives the command as the king for us to go and make disciples of all nations. Matei ne vorbește despre, haideți să încercăm să închidem telefoanele And și să so, ne concentrăm. Matei ne spune despre regele care ne-a dăruit porunca aceasta de a merge și de a face ucenici. and so the core, primary mission of the church is to make disciples in the neighborhoods and in the nations. Așadar, chemarea principală a bisericii este să facă națiuni în contextul local și, de asemenea, global printre națiuni. That's what the king has told us and sent us to do. Este ceea ce regele ne-a chemat și ne-a trimis. And we mentioned that when you are doing that at the end of the book of Matthew, everything that Matthew has taught about being a disciple is in play. Și vă aduc aminte că pasajul cu trimiterea pentru a face ucenici este așezat la finalul Evangheliei după Matei și implică în ucenicie tot ceea ce Matei a spus de-a lungul Evangheliei despre ucenicie. And then we talked about from Ephesians chapter 4, verses 11 through 16, what the aim of discipleship is. Și am văzut mai apoi din Efeseni capitolul 4 care este scopul uceniciei sau direcția, obiectivul uceniciei. And it establishes 4 primary categories in which we are to grow as believers. Și am văzut acolo că sunt 4 categorii în care noi credincioșii trebuie să creștem prin ucenicie. We are, and this is related to giftedness and to leadership. Și asta are de a face cu darurile pe care Dumnezeu le-a dat bisericii și de asemenea cu conducerea pe care Dumnezeu So a the dat-o risen Lord bisericii. Jesus gives gifts to people and gives gifted people to the church. Domnul cel înviat dăruiește daruri spirituale oamenilor, credincioșilor, și de asemenea dăruiește și oameni cu daruri bisericii. So one of the categories of discipleship is in the area of ministry. O categorie a uceniciei este în domeniul slujirii. So Ephesians shows that the leadership is to equip the people for their work of ministry. Efeseni spune clar că Dumnezeu a dat pe unii pentru echiparea sfinților în vederea lucrării de slujire. And secondly, we are to help people to grow in maturity.
De asemenea, noi suntem chemați să-i ajutăm pe oameni să crească în maturitate. And this is both in spiritual and as well as personal maturity. We're just to grow up. Vorbim despre maturitate spirituală, cât și maturitate personală. Adică trebuie să creștem, să ne dezvoltăm, să ne maturizăm. And thirdly, we're to grow in doctrinal and theological stability. În al treilea rând, trebuie să creștem în stabilitate doctrinară And so și that teologică. it's not necessarily to get everyone to be theologians, but rather everyone is stable, fixed in their biblical understanding. Nu e despre a face fiecare persoană să devină un teolog, ci mai degrabă este ca fiecare persoană, fiecare credincios să devină stabil în învățătură, în așa fel încât să nu fie purtat încoace și încolo de orice vânt de învățătură. And we also talked about the fact that the fourth category is that we are to disciple people in terms of purity, the will of God and wisdom from God. Iar în al patrulea rând, noi suntem chemați să-i ajutăm pe oameni să crească în domeniul purității, în a cunoaște voia lui Dumnezeu, precum și în a ne purta cu înțelepciune. So, discipleship is to help people to become capable in ministry. Așadar, a face ucenici înseamnă a-i ajuta pe oameni să fie eficienți sau capabili să facă slujirea. And discipleship is to help people grow up spiritually into maturity. De asemenea, să-i ajutăm să crească din punct de vedere spiritual, să se maturizeze. It is to help people become stable and fixed in their understanding of the scriptures. Înseamnă să devină stabili în înțelegerea scripturilor. And discipleship helps people to become holy in their walk with God. Și de asemenea, ucenicia este menită să-i ajute pe oameni să devină sfinți, să umble în sfințenie, fiind plăcuți înaintea lui We Dumnezeu. also talked about the fact that discipleship is not limited to one-on-one or one-on-two or three conversations. De asemenea, am văzut că ucenicia nu înseamnă doar sau nu se limitează doar la conversațiile unul la unul sau unul la câțiva. All the ministries of the church should, in some way, further the discipling of people as the Lord has called us to. Tot ceea ce face biserica trebuie să încurajeze și să contribuie la ucenicie, la a-i ajuta pe oameni să crească în aceste domenii. And so there is public ministry of discipleship in preaching and teaching and worship. Deci avem de a face cu o ucenicie publică care include predicarea cuvântului, învățarea lui, închinarea împreună. Then there is the personal discipleship where it's one-on-one, maybe in a small group, maybe a lady with two or three ladies. Și mai That's apoi it. avem ucenicie personală, care se întâmplă unul la unul sau în cadrul grupurilor mici sau într-un context în care o soră învață alte surori din cuvântul lui Dumnezeu. Now, out of this, then, we bring together a lot of scriptures to talk about four categories of discipleship, how people are growing. Și de asemenea am rezumat mai multe texte din Scriptură pentru a delimita 4 categorii sau tipuri de ucenicie prin care oamenii cresc. And so we begin with formational discipleship. Am început cu ucenicia formatoare. We are discipling people who are new to Christ or are new to the church. Îi ucenicizăm pe oamenii care sunt nou convertiți la Hristos sau nou veniți în cadrul bisericii. And Să mergem mai departe, poate explica puțin mai mult diferența între maturitate și stabilitate? Hai că revenim la asta, ca să... There was a question, but probably we'll take it later. later. Okay. Okay. There is transformational discipleship. Mai apoi este ucenicia transformatoare.
And this is what we're most familiar with. We're working with people, helping them to grow and change in their life. Cred că cu asta suntem obișnuiți cel mai mult, adică îi ajutăm pe oameni să se schimbe, să crească în domeniile din viața lor. And so transformational discipleship and equipping discipleship tend to run side by side. Așadar, ucenicia transformatoare și ucenicia de echipare, ele tind să funcționeze împreună, la oaltă. Then there is an aspect of discipleship that takes place for those who have been overcome with sin or sorrow or suffering. Și de asemenea mai este o categorie de ucenicie care se ocupă de oamenii care sunt învinși sau captați de păcat sau de tristețe și suferință. And so this is the kind of discipleship that helps restore people back to regular, ordinary discipleship and their work of ministry. Și aceasta este ucenicia care îi ajută pe oameni să fie restaurați și să fie restaurați la ucenicia de bază din cadrul So bisericii. biblical counseling operates within that sphere of discipleship. Consilierea biblică operează în acea sferă din domeniile uceniciei. So in our church, we have a very large counseling ministry. În biserica de largest unde ministry in vin the eu church. avem o lucrare foarte mare de consiliere biblică. When we speak of what we do to people on the outside, we talk about biblical counseling. Când ne referim la slujirea noastră față de oamenii din afara bisericii, vorbim de consiliere biblică. But when we talk among ourselves about what we are doing, we call it crisis discipleship. Dar când vorbim între noi despre același lucru cu oameni din cadrul bisericii noastre, ne referim la această lucrare ca la ucenicie de criză. Now, over the years, as we have thought through all of this, we have developed some of these models, these pictures, to help us visualize what we have been talking about. De-a lungul anilor, studiind ucenicia, am dezvoltat aceste modele pentru a ne ajuta să vizualizăm ceea ce vorbim despre ucenicie. Okay? And so, first of all, let me say that the translation is machine. This is Microsoft Office Artificial Intelligence, and it's not always intelligent. Primul lucru, vreau să spun că traducerea din acest document a fost făcută de o mașină, da, de Microsoft Word, de inteligență artificială, care nu întotdeauna este inteligentă. So Betuel bears no responsibility for any Romanian goofiness you see up here. Deci nu poartă altcineva vreo responsabilitate legată de erorile care pot apărea acolo. Okay? sus. And if you see something wrong, point it out and correct it, okay? All right. So the thing about models is that I've broken this out into small pieces to illustrate an aspect of discipleship. Am creionat aceste grafice sau modele pentru a ilustra câte un aspect din cadrul uceniciei. Okay, now when we're thinking about discipleship, the first thing that we want to think about is not the whole picture all at once. Hang on. Yep, okay. Well, that's supposed to come up in pieces, and now I'm not sure about the rest of the show. Okay, does this have a Trebuit să apară laser mai on it? multe modele. Aha. Okay, this is almost as good. So we begin with this sphere of biblical understanding of discipleship. Începem cu această sferă a înțelegerii biblice a uceniciei. And this is where we would find first the commands of the scriptures, the precepts of the scriptures. Și aici observăm care sunt preceptele sau poruncile Scripturii mai degrabă pentru ucenicie.
For example, here would be almost all of the one anothering commands of the scriptures. De exemplu, aici sunt cuprinse toate acele porunci de tipul unii pe alții din Noul Testament. All the one anothers are imperatives, they're commands. We must do them. Toate poruncile din Noul Testament de tipul unii pe alții sunt imperative, sunt porunci. Noi trebuie să ascultăm. Every church, everywhere in the world, ought to be in some way cultivating the one anothers of the New Testament. Fiecare biserică, nu contează din ce parte a lumii este, Okay. trebuie să cultive în slujirea, în viața lor, toate aceste porunci. See, my auto guys would say, stop playing with the microphone. Just take it out, brother, and hold it. Is that better? Yep. Okay. So, the next then in the biblical aspect, this big box, this sphere, are principles from the New Testament and Deci the Old in some level. Avem poruncile din Noul Testament și de asemenea în această sferă mare biblică avem principiile din Cuvântul lui Dumnezeu, din Noul Testament. And so there seems to be, for example, a principle of dividing the work of the church between leadership, elders, deacons, appointed servants, and people doing the work. There's just Și, that de principle. exemplu, această organizare din cadrul bisericii în care avem prezbiteri care sunt rânduiți să facă anumite lucruri și mai apoi diaconi care sunt rânduiți să facă alte lucruri și mai apoi credincioșii care formează tot trupul, toate acestea se încadrează la principiile pe care Noul Testament le stabilește. All right? And there are some wisdom principles that we can draw from the Old Testament as long as we're not trying to put ourselves under its commands. Și de asemenea putem să extragem și din Vechiul Testament principii de înțelepciune, atâta vreme cât nu intrăm sub poruncile din Vechiul Legământ. Okay? And then the last thing is when we read our New Testaments in particular, we see what they do, the practices of the New Testament, and they establish some models. Și Okay? de asemenea, când citim Noul Testament, vedem practicile cu privire la ucenicie, practici care ne pun înainte anumite modele legate de ucenicie. Acts 4:24, they committed themselves to the preaching, to the apostles' doctrine, to the breaking of bread, and so on. It's no command there, but obviously the New Testament church was doing these things. De exemplu, în Fapte 2 cu 42 ni se spune că ei, biserica primară, stăruia în învățătura apostolică, în legătura frățească, în rugăciune, în frângerea pâinii. Nu avem acolo o poruncă expresă, da? Dar ni se stabilește un model pe care trebuie să-l urmăm. Right. They're establishing patterns for us, but not necessarily commands. We have a certain amount of freedom. Sunt anumite tipare stabilite de Noul Testament, dar aici nu vorbim direct de porunci. Există o oarecare libertate în privința One of the aceasta. very interesting things about the New Testament is that you do not actually, except for 3 chapters, really 2, you don't see a New Testament church worshiping. We don't visit. We're not sitting in the balcony watching it happen. Ceea ce e interesant în Noul Testament, cu excepția la 3 capitole, poate chiar 2, este că nu ți se dă nicio descriere a unei biserici în timpul închinării ei, în afară de vreo 2 capitole din Noul Testament. În rest, nu ai o asemenea perspectivă din Noul Testament. So it's given us an enormous amount of freedom to implement the commands and the principles within different cultures, different ways. Deci Noul Testament ne oferă o mare libertate în felul în care ne structurăm în închinare, cu condiția să ascultăm de poruncile și de principiile care sunt clare în Noul Testament. For example, there is no command that we have to worship on Sunday, on the first day of the week. De exemplu, nu există nicio poruncă în Noul Testament că trebuie să ne întâlnim la închinare împreună cu biserica duminica. And yet, we find the New Testament church tended to in celebrating the resurrection.
Cu toate astea, observăm că biserica, în Faptele Apostolilor, tindea să se întâlnească în prima zi a săptămânii, duminica. The clearest instructions for what we can do and not do in our gathered public gatherings is given to us in 1 Corinthians 12 and 14. Cele mai clare instrucțiuni cu privire la întâlnirile noastre publice, cu privire la ce putem face și ce nu putem face în aceste întâlniri, ne sunt date în 1 Corinteni, capitolul 12 și 1 Corinteni, capitolul 14. So we start with wanting to be as biblical as we can be. Deci începem ca fundament și ne dorim să fim cât mai biblici în ceea ce facem. Then we go to the next sphere of what I call global practice of discipleship. Dar mai apoi ne îndreptăm înspre sfera aceasta pe care o putem numi sfera globală a uceniciei. All right, and in that global sense, we're looking first at how does this discipleship fit in with a church's culture and its historical, what's its history? Okay? În această sferă ne gândim la ucenicie și ne gândim totodată la ucenicie legată de cultura bisericii în care se găsește și istoricul acestei biserici. Okay. Just a little simple thing. In many places where I am, public gatherings, the men sit on one side and the women sit on another. But there's nothing in the scriptures that commands De that. exemplu, sunt în anumite zone când sunt biserici unde frații stau pe o parte în adunare și surorile pe cealaltă parte. Dar nu vedem nicăieri în Noul Testament în mod expres că există o poruncă de a sta în felul acesta la întâlnire. So there's sometimes cultural reasons for that. Deci uneori sunt acolo motive ce țin de cultura acelei biserici. For example, I've ministered in a church in Azerbaijan where that was just a tradition, but it was an upheld one. Men and women on opposite sides. De exemplu, am slujit în alte părți ale lumii, în Azerbaijan, în mod special, acolo toate adunările au întâlnirea aceasta, surorile stau într-o parte, bărbații în altă. All right, and then you also in the global you want to be sure that the discipleship principles or practices that you do are transferable to a different culture or they are portable to a different culture. They're not so embedded you can't. That's because it's global, right? Și de asemenea trebuie să te gândești la aceste aspecte culturale care sunt și transferabile, adică pot fi luate dintr-o cultură și transferate într-o altă cultură. Adică nu sunt foarte adânc înrădăcinate doar într-o cultură, ci ele sunt cumva globale. And so almost universally there is this, someone standing up front, whether he's on the floor or not, and people sitting around listening. That's almost Aproape global. peste tot în lumea aceasta, în întâlniri, în cadrul bisericii, cineva stă în picioare înaintea altora care stau și ascultă, să zicem. But every church I was ever in India, the people are sitting on the floor on mats. They come into church with their little mat under their arm and their Bible, and they roll out their mat and they sit down on the floor. Dar sunt locuri, de exemplu în India am fost, unde oamenii stau pe podea și aduc ceva de acasă, un fel de pernă sau o mică saltea, vin cu perna asta la biserică, cum s-ar zice, și se așează pe podea. Okay. So we want to be sure, though, that whatever we are thinking about and how we're going to do it will move easily between cultures and is sort of portable in that sense. Deci, ceea ce facem în ucenicie trebuie să o gândim și din punct de vedere al transferabilității. Se poate schimba acest lucru sau se poate transfera într-o altă cultură? Okay. This is because at this level we're dealing with people as people. We're dealing with human beings, and human beings tend to have similarities no matter what their culture, language, etc. În această sferă
avem de a face cu oameni, da? Și oamenii, indiferent de cultura în care se găsesc, tind să aibă multe asemănări. Sunt oameni peste tot. All right? And then we're moving now from biblical, we're moving toward learning from others and thinking globally to local. What do you do here at Deo Gloria? What do I do at the chapel? Deci, ne mișcăm dinspre sfera aceasta mare ca fundament, ce este biblic, înspre ceea ce este global, lucrurile care țin de toate culturile și de la care putem învăța, până înspre sfera aceasta locală. Ce facem noi, de exemplu, la Deo Gloria, într-un mod specific? Okay? And that is supposed to be structure, and this one is supposed to be strategy. They're not supposed to be repeated like that. Sorry. Ați înțeles? Da, în prima pătrățică ar I- trebui să fie structuri și în a doua pătrățică strategii. Nu trebuie să se repete All right? cuvintele. So locally, how do you structure your discipleship? How does it fit within your church culture, your church people? Din punct de vedere local, cum se cristalizează ucenicia? Cum se potrivește la oamenii specifici pe care îi slujim din cadrul bisericii locale? And then what strategies are you going to use to deploy your discipleship into the Și congregation? de asemenea, care sunt strategiile pe care le folosim pentru a dezvolta ucenicia în cadrul All right. bisericii? Now, part of what we're talking about, and you may have to explain this a little bit, is the whole vine and lattice kind of idea. We're thinking about something organic that then grows and lives on a structure that holds it together. Okay? O bună ilustrație atunci când ne gândim la ucenicie este să ne gândim la o viță de vie care se întinde pe o structură de lemn. Pe de o parte avem partea organică, vița de vie care are viață, și pe de altă parte există o structură care să ajute vița să se extindă, dar acea structură nu e neapărat, nu are viață în sine, dar este totuși importantă pentru viță. Okay. Can we do this a little bit in a workshop-ish way, like a workshop? Because I got something up on the screen. Now's a question to ask. Now's a time to ask questions about that. Because bringing it back might be risky later. Da. Acum puteți să puneți întrebări, dar doar despre ce am vorbit până aici, dacă sunt întrebări. I don't have a high confidence in this PowerPoint anymore. Because I fixed Okay. all that once. Alexandra. How do you make sure that you understand what is biblical and distinguish it from what is global and local? And do they have different levels of authority? Yes, yes. At the biblical level, first of all, you're looking at the commands, and those are absolute. La nivel biblic, te uiți la poruncile din Noul Testament și astea au un nivel absolut de autoritate. Okay, so that's why I referred to all the one another's. Those are all De imperatives. exemplu, They're all ne-am part of referit la discipleship. poruncile de tipul unii pe alții. Iubiți-vă unii pe alții, slujiți-vă unii pe alții. Astea sunt absolute. Trebuie să fie acolo. Porunci. So we want to make sure that whatever we build here provides a trellis for those commands to take place. Așadar, când ne gândim la nivelul local, ne gândim că ceea ce facem noi aici la nivel local specific asigură doar organizarea aceea, acel cadru al viței, pe care să se dezvolte poruncile lui Dumnezeu, adică ceea ce este biblic. Okay, for example, the Bible tells us we are not to forsake the assembling of ourselves together, particularly when it's under persecution. When it seems like we should, we don't. De exemplu, command. Biblia poruncește să nu ne părăsim adunarea, cum au unii obiceiul, și specificul acelei porunci este mai ales în persecuție. Atunci când vine
persecuția în cadrul bisericii, să continui să vii la întâlniri și să nu părăsești. The Bible never commands a time to meet. Dar Biblia nu poruncește nicăieri o anume oră când trebuie biserica să se întâlnească. So we must meet, Deci noi trebuie să ne întâlnim and we should be meeting publicly, regularly, possibly on Sunday. și ar trebui să ne întâlnim regulat, public, cel mai probabil duminică, da? Din principiul pe care îl vedem în Noul Testament. In our church, the primary meeting is in the morning. În biserica din care fac parte, întâlnirea principală este duminică dimineața. And that's generally true of churches that are north of the equator. Și asta e adevărat în general cu privire la bisericile care sunt la nord de ecuator, în emisfera nordică. But in Brazil, their primary meeting, that's local, is in the evening. Dar în Brazilia, de exemplu, întâlnirea principală Cool a day. bisericii este duminică seara, nu duminică dimineața. Okay? And so, must meet, should meet regularly somehow, Deci and planning what time. That make a difference? biblic, să spunem, da, trebuie să ne întâlnim global, trebuie asta să fie regulat și public și local stabilim timpul noi. I would say, particularly when it comes to public gatherings, for example, most of what we do is wisdom. There's very few commands in the scripture. Cred că mare parte din ceea ce ne organizăm la întâlniri ține de înțelepciune. Pentru că nu avem foarte multe porunci în Noul Testament care să ne stabilească felul în care trebuie să ne All right, întâlnim. let's take a look at another text, Titus 2. The older women must be discipling the younger women. It's somewhere between these two. That must be happening. De exemplu, avem în Tit, capitolul 2, porunca aceasta că femeile mai în vârstă trebuie să le învețe pe cele tinere. Deci, aici se încadrează, trebuie să se întâmple, Right. da? Și se încadrează undeva între porunci și principii, la nivel biblic. Okay? Then, in many churches, for that to happen, there is both a women's ministry that's public and a women's ministry that's discipled. Și în That's how they multe deploy biserici, it. în foarte multe biserici, pentru ca porunca aceea din Tit să fie împlinită, se conturează o lucrare cu surorile, de exemplu, care este mai publică, mai mare, sau o lucrare cu surorile, care e axată pe ucenicie personală. Okay? So, does a church have to have a women's ministry? No. Întrebarea se pune astfel. Trebuie o biserică să aibă o lucrare cu surorile? Obligatoriu? Răspunsul este nu. Should the older, more mature Christian women in a church be discipling younger women? Absolutely. Trebuie femeile care sunt mai mature în credință să le ucenicizeze pe cele ce sunt mai tinere în credință? Absolut, da. So you may deploy that, so the command may be deployed in different ways. Deci porunca poate lua o formă concretă în moduri variate. And then, a church then, we're talking about women's ministry, then decides how you're going to lead it, how are you going to structure it, when do they meet, what do they do when they're meeting. That's Și all this. la nivel local Okay. intervine o organizare concretă. Când ne întâlnim, cât de des, la ce oră, care e formatul și așa mai departe. Okay? Da? Is that helpful? E de ajutor? Okay, good. Okay. Other questions about our diagram? Alte întrebări legate de această diagramă? Going once, going twice. In my church, I would say last call, but I won't say that here because I may be misunderstood. Do you know what a last call is? Mai este vreo întrebare? O ultimă chemare? No one in the room is going to admit that they know what it is because they know where it is, right? Okay. So then, good. So let's
let's think about then this as a way of representing the ministry model itself. Ne gândim la acest grafic pentru a reprezenta modelul de ucenicie. Brother, do you have animations turned off? These are not animating? I don't know that this one would, but that last one sure should have. Anyway, okay. So let's think then. What we're doing here is, whoa, what happened? Okay. He's checking something. Just a moment. Patience is a virtue, even when it's not. My guys hate when I do this because every eye in the room is now looking. Okay. That's fine. We'll just work it like this. That's fine. All right. So, where's the red button? There's the red button. So we're thinking in terms of instruction this way and interaction this way. Ne gândim, când e vorba de ucenicie, la instruire sau învățătură în acel rând și mai jos la interacțiune. So, discipleship has a tell you what you need to know aspect. Ucenicia are un aspect ce presupune, uite, îți spun ce trebuie să cunoști. And then it has a let me help you with how to do what you know. Și mai apoi are un aspect de tipul lasă-mă să te ajut să vezi cum poți să faci ceea ce știi. So when I'm discipling a man, there is both instruction and there is a practical how do you do this, how do you execute it kind of Atunci thing. când ucenicizezi un bărbat, există un aspect legat de instruire și mai apoi este un aspect practic. Cum să faci, cum să folosești ceea ce cunoști într-un mod practic. Now, sometimes I would say this instruction is me talking to you. Uneori mă refer la instruire ca la eu vorbindu-ți ție. Yeah. And then this is us talking together. Și la interacțiune este aspectul noi vorbim unul cu altul. Okay? When I'm doing this, I'm almost always got my Bible open and we're working through something in the scriptures themselves. Când sunt la nivel de instruire, de obicei am Biblia deschisă și mergem pe anumite texte și explic. And then this is, we're talking about it. We're talking about the word. La We're talking nivel about de life. interacțiune începem să vorbim despre cuvânt, despre viață, într-un mod practic. 4 mornings a week, when I'm home, I'm meeting with some man for breakfast and we're doing this stuff. Acasă, 4 dimineți din săptămână, mă întâlnesc cu câte un bărbat la micul dejun și facem exact lucrul acesta. People ask me, so what is your discipleship program? What books do you use? Life on life. Unii mă întreabă, care este programul tău de ucenicie? Ce cărți folosești și așa mai departe? Now, Și eu le spun că e vorba de life on life. life on life. E vorba de viața trăită cu altcineva, împreună. Okay? So it's almost always, hey, how did your week go? How is life going? Where are you struggling? I'm just asking a lot of questions. And they're asking me Și questions. întâlnirile acelea sunt mai degrabă, ok, ce mai faci, cum merge, care sunt luptele, frământările tale, ce anume te frământă. Și de asemenea și eu primesc aceleași întrebări. If I'm working with a prospective elder, yes, then there is a little more of a program, something that we're doing piece by piece. Desigur, dacă mă ocup de cineva care poate să devină prezbiter și vreau să-l instruiesc pentru a ajunge acolo, va arăta ucenicia mai mult ca un program intenționat. All right, then, keep doing that.
There. So then we're looking at personal discipleship, one-on-one or one on a very small group. Și mai apoi vorbim pe verticală de ucenicia personală, care este unul la unul sau unul la câțiva oameni, restrâns, puțini, Including the things that I am doing for myself to grow. My study of the Word, my prayer and communion with God, and so on. și aici intră și ceea ce fac eu în relația cu Domnul, adică studiul Scripturii, rugăciunea mea și așa mai departe, se încadrează aici. All discipleship begins with self-discipleship. Orice ucenicie începe cu auto-ucenicie, adică eu am nevoie de cuvânt. It's very difficult to communicate to others what you yourself are not experiencing. E foarte dificil să comunici altora ceea ce tu nu ai experimentat. So if I'm meeting with someone and it's personal, it's one-on-one, then there's instruction taking place and there's interaction taking place. Deci dacă mă întâlnesc cu cineva, unul la unul, da, e o ucenicie de tip personal și există parte de instruire și mai apoi este parte de interacțiune. Now, that word didn't translate. This means when I am discipling with people who are in pretty much the same place of spiritual growth or ministry. All right? So for me, for example, just to explain, for example, that tends to be other elders, other pastors, other missionaries, tends to be that. That's peer discipleship. În coloana a doua, cuvântul nu s-a tradus, Here. dar are în vedere acea ucenicie în care ne adresăm unei persoane care are aproximativ același nivel de maturitate. De exemplu, în ce mă privește pe mine, probabil e ucenicia sau conversațiile pe care le duc cu un alt prezbiter, sau cu un alt păstor, sau cu un misionar, pentru că avem aceleași provocări, cam același nivel. We have a de discipleship. maturitate. We have a discipleship group. Yes, there is an older man leading it, but it's mostly young men with younger children. They're all in the same station of life. This is peer discipleship, right? Într-un grup mic, grupul mic pe care îl conduc, sigur că e o persoană mai în vârstă, dar majoritatea sunt tineri care au copii mici. Și ei cumva sunt la același nivel, la același stadiu de dezvoltare. Și cumva este ucenicia aceasta peer, nu știu cum traduce. In peer, La același nivel. in peer discipleship, the focus is primarily here. There's a lot of interaction and sharing and thinking, but directed by a mature person who is just keeping it from sharing ignorance. În această coloană, cea mai mare parte a uceniciei se duce la nivel de interacțiune, e mai multă discuție, dar sigur moderată de cineva care este matur. Okay? And then we have public discipleship. This is all the work that's done in public gatherings, in Bible education, in public meetings where that's what this is. Și mai apoi, în coloana a treia, avem de-a face cu ucenicia publică. Aici se încadrează tot ceea ce se întâmplă public. Predicare, instruire biblică, întâlnirile pe care le avem ca biserică publice. Okay. Yeah, you could even think of small groups, depending on how you organize them. Ours are organized geographically, so they're not this. Some churches organize their small groups based on similarities of life and so on. We don't do that, but Acum depinde fiecare biserică cum își organizează grupurile mici. Unii își organizează grupurile mici punând acolo oameni care au aceleași interese cam la același nivel. Noi nu facem asta, dar sunt anumite biserici care organizează în mod diferit grupurile mici. Now, if a church has been thinking about discipleship, it tends to focus here. Interactive, personal, one-on-one. Our church is discipling.
Când o biserică începe să se gândească la ucenicie, de obicei începe să se gândească la prima coloană, cel personal. La ucenicia 1 la 1 sau 1 la câțiva. And some churches have taken this and developed this. So they have, affinity groups. You understand that word, affinity? Okay. Și anumite biserici au dezvoltat ucenicia și mai au acele grupuri cu afinități, adică în care sunt oameni cam la același stadiu. But most churches have not thought about that their public gatherings are also an aspect of discipleship. Dar majoritatea bisericilor nu se gândesc la întâlnirile publice ca fiind moduri prin care trebuie urmărită ucenicia. Okay? So there it is. We're doing instruction and we're interacting. Deci cam astea sunt lucrurile pe care le facem în ucenicie. Este instruire și este interacțiune. And then we're doing it largely one-on-one. Și în mare parte o facem 1 la 1. And we're doing it with those who may be in our same place of life or they're the same place spiritually. Sau Peers. o facem cu oameni care se găsesc în acea situație de viață sau la același nivel de maturitate. Okay? And then there's the public gatherings that do discipleship, usually led by a mature, able Și mai communicator of apoi God's word. avem întâlnirile publice care sunt de obicei conduse de cineva care este matur din punct de vedere spiritual. Okay. Time for questions. Întrebări. Questions about this model. Întrebări legate de acest grafic, model. Chiar și dacă este o biserică mare, se face 1 la 1? Adică se dă atâția lideri care să poată să... Așa ar trebui. So the question is, even if there is a big church, they should do discipleship 1-to-1. Yes. Da, absolut. Yeah. They should find a way to encourage one-on-one discipleship. Ei trebuie să găsească o modalitate în care să încurajeze ucenicia aceasta de tipul 1 la 1. We have about 150 families in our church. În biserică, la noi sunt undeva la 150 de familii. That probably represents the bulk of the singles are men, so probably represents 60 men. Să spunem că vorbim undeva la 60 de bărbați. Okay, and our men's ministry leader said that 8 out of 10 men are meeting with at least one other man once a month. Și cei din conducerea lucrării cu bărbații îmi spun că 8 din 10 bărbați se întâlnesc într-un mod intenționat cu o altă persoană, cel puțin o dată pe lună. Now, the way we make that happen is we have flock in which we encourage the men in our small groups. Cum facem noi ucenicia? Noi avem turme, le numim turme, un fel de grupuri mici, dar ei le numesc turme. And then one of the responsibilities of men's ministry across the whole church is to foster one-on-one or one-on small group, or all kinds of 2 and 3 men meeting together, studying the Bible, thinking about life. Și la nivel de turmă se încurajează ucenicia, așa cum facem noi la grupurile mici, dar mai apoi este lucrarea cu bărbații care încurajează în mod special acea interacțiune 1 la 1 sau 1 la 2, 3. And we encourage them to be careful with time. So, you're not going to get men together to do that if you're doing it for 2 hours every time. It's just not going to happen. Forget that. Nobody's got 2 hours. Deci, trebuie să te gândești la felul în care întâlnirile pot continua, se pot dezvolta. Că dacă ai o întâlnire care ține foarte mult, nu o să reușești să-i aduni pe bărbați tot timpul la întâlniri lungi. I also say, if you want to disciple men, you have to have food. Și de asemenea mai spun ceva, dacă vrei să-i ucenicizezi pe bărbați, trebuie să ai și ceva de mâncare la tine. Our men's ministry, it doesn't matter what they're doing, there has to be food.
În lucrarea cu bărbații, orice altceva ar face, trebuie să existe și ceva mâncare pe acolo. You know, that's right at the preceptual level, you know. Asta face parte la nivel de poruncă, în cadrul All right. fizic. So I think it looks daunting as a big task, particularly in any kind of large church, but you start small. Sigur că ar părea un obiectiv foarte înalt pentru orice biserică mare. Cum să începi să ai interacțiuni unul la unul. Dar trebuie să începi de undeva, să începi cu puțin. I don't want this to become about me and what I do, but this is what I did. Nu intenționez când vorbesc să dau foarte mult exemplu despre ce facem noi. When I came to the chapel, it was a counseling church, but had almost no discipleship. Când am ajuns la biserică pentru prima dată, unde sunt acum, biserica în mod predominant era înclinată înspre consiliere biblică, dar nu se întâmpla ucenicie. So everything that you should be doing to keep people out of crisis discipleship wasn't being done. Deci tot ceea ce trebuie să faci no sense. pentru a-i păzi pe oameni să nu ajungă în nevoia de a ajunge să aibă nevoie de ucenicia de criză, nu se făcea. So I was in the church for a year as an elder, just as a member, before I was called to be teaching pastor. Și am fost în acea biserică un an de zile ca membru și ca unul dintre prezbiteri înainte să fiu prezbiterul responsabil cu învățătura. So I would just grab a guy and say, "Hey, let's get together for breakfast and talk about life." Și ce am început să fac este pur și simplu să atrag atenția unui bărbat și să spun: Now, hai wives, să ne întâlnim într-o dimineață și să vorbim despre viață. this may come as a surprise, but men do talk. Mă adresez soțiilor. Poate că vi se pare surprinzător, dar să știți că bărbații vorbesc. I was teaching this somewhere, and a lady in the room actually raised her hand and said, "You mean you can get my husband to talk?" Învățam undeva despre ucenicie într-o anume biserică și o femeie din biserică a ridicat mâna și a întrebat: adică chiar vrei să spui că îl poți face pe bărbatul meu să vorbească? So I would start meeting with men about the third month, because I'm meeting once a month with them. Și am început să mă întâlnesc cu diferiți bărbați, cam o dată la lună. Da? And then I would say, "Okay, I want to keep meeting with you, but in order to keep meeting, you have to start meeting with one other man." Și le spuneam: ok, aș vrea să păstrăm acest ritm, să continui să mă întâlnesc cu tine, dar condiție pentru a mă putea întâlni cu tine, vreau să te întâlnești și tu cu altcineva. And so they would say, "Well, I don't know who that would be. Și ei de obicei spuneau: dar nu So, știu cu cine să mă întâlnesc. Who do you want to learn from? Ask them. Who do you want to learn from? Ask them." Păi le-am spus: de la cine ai vrea să înveți? Cere-le lor asta. Who do you think you could help? Ask them. Sau pe cine ai putea să ajuți? Who's your best Întreabă-i friend? și pe ei. Who's your best friend? Sau Ask him. cine este prietenul tău cel mai bun? Okay. Ai vrea să-l întrebi pe el? And then I would say, and once you've met with them 3 times, then pass the rule on. Și de asemenea le mai spuneam: ok, după ce te întâlnești de vreo 3 ori cu acea persoană, dă mai departe această regulă, da? Ca și ei să se întâlnească la rândul lor cu altcineva. Now you could see very quickly, even in a large church, that's going to spread organically very quickly. Să știți, chiar și într-o biserică mare, asta se poate răspândi organic destul de repede. Okay? Who do you want to learn from? De la cine ai vrea să înveți? Who can you help? Sau pe cine vrei să ajuți? Or who's your best Sau friend? pe cine Just ai start putea there. să ajuți? Sau cine este prietenul make it so tău cel hard. mai bun? Și începe de acolo. It's not that hard. Nu este așa de greu. You get together in the evening over a cup of coffee, maybe you work in the same. We have a whole bunch of our men that work on the same military base. So they get together individually, and then they have the chapel lunch once a month. And there's 14 or 15 men get together for that lunch.
Unii dintre bărbați la noi se întâlnesc, de exemplu, lucrează împreună la aceeași bază militară sau altundeva și reușesc să se întâlnească în jurul unei cafele sau au un timp și mai apoi au și un prânz pe care îl iau împreună și la care se strâng undeva la 14-15 bărbați. Okay? And so we've just continued that. Now we're 24 years later? That Și was 24 acum, years și ago. acum, așa a început, iată-ne după 24 de ani. Okay? Și continuă asta. Se And întâmplă there asta. would be a side of me that would say, if a church is too big to do this, a church is too big. Și de obicei spun așa, dacă o biserică este prea mare să facă lucrul ăsta, atunci este prea mare, într-adevăr. But I have a friend who pastors a church in North Platte. We don't need to know this. In the States, and they have 900 people, and you cannot lead any ministry in the church if you are not discipling and being discipled. You can't do it. You're not allowed. De exemplu, este cineva, un cunoscut al meu, care slujește într-o biserică de 900 de membri și nimeni nu poate să conducă nicio lucrare dacă nu este implicat în ucenicie. Să învețe pe altcineva. And so some of it's just got to be organic. You got to want it. If you don't want it, it's not going to happen. Deci That's trebuie simple. să fie organic, să se întâmple, efectiv. Okay? Other questions? Good question. Alte Very good întrebări. question. Bună întrebare. I see that hand. How much should a relationship of discipleship last? How long should be such a discipleship relationship, one-on-one? Local, global. You know, how long do you parent your children? Cât de mult pe ce perioadă îți crești copiii? That's how that question sounds to me. Cam așa sună întrebarea. Okay? So I Pentru have mine. men that I've been intensive discipleship with because they're struggling, they're in trouble, and they're not going to go into crisis discipleship. They need help. Sunt bărbați de care mă ocup într-un mod mult mai intens pentru că sunt diferite lupte, frământări și au nevoie de ajutor. And then I have men that we're just getting together once a month and we continue to do so. I have Și cu alții mă întâlnesc o dată pe 31. lună și continui să merg alături de ei. I have some that are on an every other month regimen, and so I Sunt have alții cu care mă 31. întâlnesc o dată la 2 luni. I have 31 breakfast buddies. Am vreo 31 de bărbați cu care mă întâlnesc la micul dejun. Okay, and then De-a I try to create space for people to be able to join and leave and join and leave. I have two days a month that are like that. Și am vreo 2 zile pe săptămână în care le permit oamenilor să intre în acest ciclu sau să iasă din el. So yeah, everyone should be being discipled. Everyone should be discipling someone else. Should be pouring your life into someone else. Toți trebuie să fie ucenicizați și toți trebuie să ucenicizeze. Trebuie să ne investim viețile în a ne ajuta reciproc. So I have 3 or 4 guys two of whom I get together with regularly, the other one I get together with 2 or 3 times a year, who are discipling me. Sunt bărbați cu care mă întâlnesc mult mai regulat, sunt alții cu care mă întâlnesc de 2-3 ori pe an și care mă ajută pe mine în mod special. Okay? I know that's entirely unhelpful. Știu că nu ajută răspunsul meu. It depends on your purpose. Sometimes, I know my wife disciples a lot of women. Soția mea ucenicizează foarte multe femei. And so sometimes it's intentional Uneori este intențional. in the sense that my wife has discipled a number of young ladies who had no clue how to run a house. Couldn't cook, couldn't wash clothes, didn't know how to take care of children, La married. un moment dat, soția Two kids, mea one I'm thinking of. s-a ocupat de surori foarte tinere care nu știau nimic despre viața de familie. Adică nu știau nici
nu știau să gătească, nu știau să spele haine, nu știau să facă multe aspecte ce țin de viața de familie. And we find in our culture, there's a lot of young ladies either getting married or are just starting marriage. They haven't got a clue. În cultura noastră sunt o mulțime de fete sau femei care se căsătoresc, sunt pe punctul de a se căsători sau s-au căsătorit și n-au absolut nicio idee, nici măcar o idee despre ce înseamnă activități legate de casă. So that's an intentional, helping them, teaching them how to do certain things that are basic. Și asta But face it's parte Christian din discipleship. ucenicie. Este într-un mod intențional să o ajut să facă anumite lucruri din punct de vedere practic. This is where mothers failed. Aici practical, mamele lor au eșuat. Well, but we don't say, well, it's too bad. I'm Dar noi sorry. nu spunem pur și simplu, da, e foarte rău ce s-a întâmplat, da? Okay. Pur și simplu le ajutăm și le sprijinim. We'll take this question, then we're going to take a break. O să mai luăm o întrebare și mai apoi urmează pauza. Întrebarea mea se leagă de ce s-a acum cu soția lui și vreau să întreb chiar aspectul ăsta de ucenicie a femeilor. Femeile au nevoie poate mai mult, n-au nevoie doar să fie învățate să iubească soții și copiii, poate își doresc și ele mai mult și să fie ucenicizate de către bărbați. Poate vrei să cunoști mai multă teologie sau mai multe despre viața creștină și nu găsești cunoștința asta la Grupurilor. Cum ce Doar ca o paranteză, să știi că sunt surori care studiază serios Scriptura. Așa, ca o idee. Adică există. Dar, da, ok. Întreb acum. So, what about a woman who desires to grow more in theological knowledge, or and you don't find many women who can help them in that direction? Well, if you don't find many, you can find at least one, right? Dacă nu găsești foarte multe femei de felul acesta, poate că totuși găsești una. And sometimes you can be being discipled theologically through books. You De are asemenea, reading. ai acces, poți să ai acces la multe resurse și la multe cărți. That's one way. Este o modalitate. But this would probably be a good function for a women's ministry. Our women's ministry has 4 cycles through the year, and they are teaching through either books of the Bible or a very helpful book on Christian life, motherhood, whatever. Aici poate să fie o zonă destul de largă pentru lucrarea cu surorile, pentru că, da, cel puțin noi avem 4 faze într-un ciclu în care învățăm cu seriozitate cărți din Scriptură sau studiem împreună o carte foarte bună. So right now our women's despre Bible study teologie. is doing Christ in the Old Testament. So they're doing Christ in the Old Testament. They're doing 12 different examples of Christ in the Old Testament. De exemplu, în perioada aceasta, la lucrare cu surorile, se învață despre Hristos în Vechiul Testament, în felul în care este înfățișat în Vechiul Testament și au 12 lecții. And I would encourage Deo Gloria, and I'm going to say this with Bethuel staying here, but I would encourage Deo Gloria to promote, to press women to grow deep theologically. Și aș încuraja Biserica Deo Gloria, în mod special, da, să încurajeze surorile să crească în profunzime teologică. We have probably 12 or 13 women in our church who are sages. I mean, they know the word and they have a În biserica noastră sunt undeva la amazing maturity. 12 sau 13 femei care au o profunzime teologică, sunt foarte, foarte and one of them is my wife. stabile. Una dintre ele este soția mea. She reads most everything I do Ea citește aproape tot ceea ce citește. and sometimes understands it better than I do. Și de multe ori înțelege mai bine ceea decât mine. But I think even and don't go by age.
Și nu te gândi la vârste. We have a young lady who grew up in a Christian home, was well taught, widely read, and she's 27. And she's a towering spiritual. Crazy how young she is. Știu o soră care are doar 27 de ani și este foarte echipată din punct de vedere teologic, foarte bine citită. Da. So if you can't find anyone, then ask Pastor. He'll give you a good book to get started. Da? Dacă nu găsești pe cineva, atunci, nu știu, cere păstorului recomandări legate de cărți sau direcții pe... Pauză. Ok, pauză. Pauză 10 minute. Adică până la fără 10, da? Ok, bun? Hello. Yes. Come here. Okay. So let's look at the another way of thinking about this. Haideți să privim la o altă modalitate în care ne putem gândi la ucenicie. So what we're thinking about here is the cycle of discipleship. Ceea ce vedem aici este ciclul uceniciei. And so there are 4 categories of discipleship that you see here. We've talked about under maybe different terms. Sunt cele 4 categorii de ucenicie despre care am discutat și pe care le vedem aici, poate cu termeni diferiți. Okay? And so it's moving somewhat in this direction, but not entirely. Se mișcă în direcția aceasta de la ucenicie inițială înspre personală, teologică și ucenicia slujirii. All right? And we talked about, we begin here and you have new to Christ and new to the church. Începem aici, la ucenicia inițială sau formatoare și avem de-a face cu nou convertiți sau nou veniți la biserică. And so a person comes in and however the church has structured it, they begin to grow in Christ and grow within the community of God's Așadar, people. o persoană nou convertită începe să crească în Hristos și de asemenea în comunitatea bisericii, odată ce s-a întors, e nouă. And then a person begins, and part of this discipleship is to move a person in this direction. Parte din ucenicia formatoare sau inițială este să o conducă pe acea persoană la ucenicia personală. Okay? În această direcție. So part of being gathered with God's people is that you do things that God's people do together. Parte din a fi parte din poporul lui Dumnezeu este să începi să faci lucrurile pe care le fac cei ce se adună împreună. Okay? And so here there is, I can't read it. Yeah, one anothering. There we go. Deci acolo avem ucenicia aceea, unul la unul sau unul pe altul. Okay? And then there is the kind of discipleship just for life and living, how to rear children, how to fix a car, how to do a budget. Ucenicia despre viață, nu pe viață, dar îi ucenicia aceea care implică toate domeniile vieții, da? Cum să îți crești copiii, cum să-ți faci un buget, cum să conduci sau să slujești în diferite zone din viață. So part of personal discipleship is people who are dealing with Galatians 6 ministry. They're Și de asemenea, tot aici se încadrează și ucenicia aceea de criză, consiliere biblică, din Galateni, capitolul 6. Now, because our church has a very public ministry of this is actually where a lot of people enter this cycle for us. A lot of people come through Pentru că counseling. biserica are dezvoltat acest segment al uceniciei de criză, foarte mulți oameni încep să intre în acest ciclu prin ucenicia de criză. This is not true anymore, but at one point in the church's life, 1/3 of the people who were sitting in the room
had come into the church through counseling. La un moment dat, în cadrul bisericii noastre, o treime din cei ce veneau regulat la biserică sau făceau parte din biserică au venit prin intermediul consilierii biblice. All right, and then there is theological discipleship. Mai apoi avem de-a face cu ucenicia teologică. And here is where we would talk about spiritual formation. Aici vorbim de formare spirituală. Basic disciplines of the Christian life, basic understanding of the de Bible. bază ale vieții de credință, lucrurile de bază cu privire la înțelegerea Scripturii. Where are you spiritually? Where are you in your walk with God, walk with Unde others? ești din punct de vedere spiritual, unde ești în umblarea cu Dumnezeu, unde ești în relație cu alții. Okay? And we also think of this as where we are working with our parents and their children. So our children's ministries are thinking in this area. And I need to explain that, but that's how we do that. Slujirea sau ceea ce facem noi în lucrarea cu copii se încadrează aici, la formare spirituală sau teologică. Cum îi ajutăm pe copii, pe părinți în creșterea copiilor? Okay, parents are to rear their children in the nurture and admonition of the Lord, right? Părinții sunt chemați să-și crească copii în învățătura și mustrarea Domnului sau disciplina. And so the mission of the church in relation to young children is to help parents rear them in the nurture and admonition of the Lord. Misiunea bisericii este să-i ajute pe părinți să-și crească copiii în învățătura și disciplinarea So the Domnului. church should not be doing what parents won't do. Biserica nu ar trebui să facă ceea ce nu fac părinții, să le ia locul. So we say we support and supplement what's going on at home, but we are not a substitute for what's going on at home. Noi spunem adesea că Not going on. susținem și suplimentăm ce ar trebui să se întâmple în casă, dar nici de cum nu înlocuim ceea ce trebuie să se întâmple And în our whole casă. children's ministry recognizes that with rare exception, all of the children we are working with are unbelievers, right? They're Și not Christians. noi recunoaștem că majoritatea copiilor care vin în lucrarea cu copii nu sunt credincioși. So Nu- we do not expect them to have a spiritual understanding of the Bible because they are still in the natural man, right? Deci nu avem așteptări de la copiii aceia să aibă o înțelegere spirituală a cuvântului lui Dumnezeu, pentru că încă sunt firești din punct de vedere spiritual. However, we can teach them so that they know what the Bible says even if they don't believe it. Totuși, putem să învățăm ce spune Biblia, chiar dacă ei încă nu cred So ce spune Biblia. we had a young lady in our church who came with her mother. Her father's not a believer, but she came with her mother probably since she was maybe 10 years old, maybe younger. Avem pe Longer than cineva, that. o fată care a venit împreună cu mama ei la biserică și ea avea, atunci când a început să vină, undeva la 10 ani. And she went to nursing school and went into the world. She basically walked away from church, from Christian life, everything. Și ea, după un timp, după ce a fost parte din lucrarea cu copii și așa mai departe, s-a întors în lume. And she wouldn't have anything to do with church. She lived away from where we Și are. nu a mai avut treabă absolut deloc cu biserica, a trăit într-o altă zonă. And she and an unbelieving friend dared each other. Do you know what I mean? I dare you to go to church. Și ea, împreună cu un prieten necredincios, cumva s-au Kind of, yeah. provocat să Yeah, meargă there la you go. biserică. Yeah. And so here they go. Two unbelievers sitting in Și church. doi necredincioși, da, au venit în cele din urmă și au luat parte la You know, halfway sort of la laughing at biserică themselves because they're very new age. și zâmbeau, chicoteau în timpul întâlnirii pentru că aveau o perspectivă aceasta a New Age. And God, in the middle of the service, saves her. Și Dumnezeu, în mijlocul întâlnirii aceleia, o mântuiește. She runs out of church, calls her moms and said, I just trusted Jesus. Și ea iese din acea adunare, o sună pe mama ei și spune tocmai ce m-am încrezut în Hristos. And so
she went to she asked to be baptized. She came home, asked us to baptize her, and so S-a we întors did. acasă That's și a cool. cerut să fie botezată. Da? And she was a traveling nurse. We call them contract nurses. So they traveled around doing nursing for short periods of time. Ea era o asistentă care călătoria, avem așa ceva în Statele Unite, pentru perioade scurte călătorește în diferite locuri. Well, like that, she was having great difficulty finding a good church. Și, bineînțeles, având acel loc de muncă, avea mari dificultăți în a găsi o biserică bună. The church she was saved in was very liberal. Biserica în care fusese mântuită era foarte liberală. God used the word that she had been taught as a little child to regenerate her in a very liberal church service. Dumnezeu a folosit cuvântul pe care ea l-a învățat pe când era mică și care a fost cumva trezit într-o biserică foarte liberală. And so she moved back and she has said just thing after thing after thing that she learned, she now understands. Și după ce a fost mântuită, ea începea să spună o grămadă de lucruri pe care cândva le învățase, dar acum le credea și le-a Alright. însușit. So this is very important with children because you never know. Asta este Right. foarte important în relație cu copiii, pentru că nu știi niciodată cum va folosi tot ce învață în viitor. Okay? My oldest daughter is not a believer. She's not a Fiica Christian. mea cea mai mare nu este Yeah. creștină, But- nu este credincioasă. At some point, if the Lord saves her, she's going to have a fairly good spiritual education in her background. Dar la un moment dat, și ne rugăm, dacă Dumnezeu o va mântui, Okay. va avea deja un fundament foarte bun de înțelegerea cuvântului pe care l-am dat. At the intellectual level, my unbelieving daughter probably can say and understand at the human level the gospel better than a lot of people sitting La there. un nivel intelectual, fata mea care nu este credincioasă ar putea să exprime, dar din punct de vedere natural, la nivel uman natural, ar putea să exprime Evanghelia cu claritate So, față de mulți alți credincioși. for her, it's not a matter is this true or not? It's a matter of I don't want to obey God. Pentru ea nu e chestiunea de e adevărat sau nu e adevărat, ci mai degrabă nu vreau să ascult de Dumnezeu. And of course, that's at the human level. Underneath that is God has not yet regenerated her. So, Și, bineînțeles, asta este la nivel uman, evident, la nivel spiritual, Dumnezeu încă nu a născut-o din nou, nu a regenerat-o. so we're moving people through this kind of cycle, right? Deci, îi mișcăm pe oameni în acest tip, în acest ciclu de ucenicie. And so we need to provide opportunities for spiritual formation, for biblical education, Trebuie să oferim oportunități pentru formare spirituală, pentru educație biblică and for theological training. I și want to pentru explain that. pregătire teologică. We want to teach people, and that comes under the next thing, but we want to teach people how important it is to think theologically. Vrem să-i învățăm pe oameni să înțeleagă cât de important e înțelegerea teologică, adică să gândească teologic. Everyone has a worldview, how they think of the world. Oricine are o perspectivă despre lume și viață. Cum My văd question- ei lumea? My question then is that for Christians or for you, is that primarily informed by the Bible or primarily informed by something else? Și atunci întrebarea pe care o pun și vă pun vouă este dacă perspectiva despre lume și viață pe care o ai este informată, modelată în primul rând de Biblie sau de altceva. And so, as a part of this, then, is do you know God? Și ca parte din această pregătire e îl cunoști pe Dumnezeu, Not only do you know about Him, but do you know Him? Is there nu a doar să cunoști despre Dumnezeu, informații despre Dumnezeu, ci să-L cunoști pe Dumnezeu. Okay, and then there is this part of discipleship that is a formal ministry.
These tend to be informal, but this one here is where you are thinking about discipleship intentionally, formally, and so on. You're structuring. La for it. nivelul acesta, când ajungem la ucenicia slujirii, deja vorbim despre o ucenicie formală, de program. Ne gândim într-un mod intențional cum să facem anumite lucruri. All right? So some of these are just some things that we do in our church that are intentional, thought through. They exist for very intentional discipling reasons. Deci astea sunt câteva lucruri pe care noi în cadrul bisericii le facem într-un mod foarte intențional în cadrul uceniciei. Vreau să le traduc. I want to translate them because they're not translated. So, avem ateliere, da, de studiu biblic, asta se înțelege. Ateliere pentru slujire. Asta este traducerea acolo. Dezvoltarea învățătorilor și dezvoltarea prezbiterilor. Da? Okay. The old man. Deci acolo e o traducere mecanică, nu e potrivită, da? Some of us are. Da? Unii dintre noi suntem vârstnici. All right. So for us, one of the things that's very important are our workshops on how to study the Bible. Foarte important pentru noi sunt aceste ateliere de cum să studiezi Biblia. We are involved in a ministry outside the church that mostly the men go to, but men who are going through the eldership, training for the eldership, have to go to workshops on biblical exposition. Sunt oameni care se pregătesc pentru prezbiteri, trebuie să meargă în aceste ateliere, unele dintre ele în afara bisericii, pentru a învăța cum să studieze Biblia. So it works out every 4 years, but it's on a 2-year cycle, okay? Is the way it works. And by the time you went through a 2-year cycle, you would have spent 4 Saturday mornings on a genre of Scripture, narrative, gospel, so on. Aceste ateliere de studiu biblic sunt foarte intenționale, da? De-a lungul unui ciclu, 2 ani de zile, și în mai multe dimineți de sâmbătă se ocupă de studierea Scripturii și în mod specific pe rând a câte unui gen literar din Biblie. Okay. If you cut me, that's what I bleed. Dacă mai tăia, aici aș sângera. Asta aș sângera, Okay. de fapt. And so Asta e pasiunea lui. and cu alte that's open cuvinte. to men and women. Asta este deschisă atât pentru bărbați cât și pentru femei. The Bible education ministry from little kids all the way up through adults. All the teachers are required to go through that cycle at least once. Toate lucrările, de la lucrarea cu copii până la lucrarea cu adulții, toți învățătorii care sunt implicați aici trebuie să treacă prin acest atelier de studiu biblic cel puțin o dată. We've had so many new people come into the church since COVID that we're going to do this in our Bible education hour starting next fall. Pentru că au venit foarte mulți oameni în timpul pandemiei la noi la biserică, o să facem aceste ateliere, o să începem să le facem în cadrul bisericii. We're going to start with narrative. which I Și love. începem cu interpretarea, cum să studiezi narațiunea biblică. All right, and then there are workshops on different ministries. Apoi avem ateliere pe diferite slujiri. We just did a workshop with all of our audio video team, so our whole media team. We got together on a Saturday morning, spent it thinking philosophically, thinking practically, thinking. Am avut un atelier de curând cu toată echipa de pe partea media, de sunet, video, și am trecut prin toată lucrarea aceasta, începând cu filosofia de lucrare, cu
principii și mai apoi înspre practică. And of course, in the workshop part of it, there's a lot of hands-on stuff. Și de asemenea, într-un atelier ai multe lucruri foarte practice de făcut. We just finished a short workshop on worship. We worked with all our worship De team asemenea, leaders. am avut un atelier de felul acesta cu despre închinare și am lucrat cu toți cei ce se implică la Just partea de as an închinare. example, Pastor Dale, who oversees our children's ministries, once a quarter does a Sunday afternoon workshop on teaching children. Pastorul Dale, care este parte din biserică împreună cu Russ, se ocupă de lucrarea cu copii sau supraveghează lucrarea cu copii și la fiecare 3 luni are un atelier cu toți lucrătorii, învățătorii cu copii, într-o duminică după masă. All right. So these are intentional ministries designed to help equip people. These are intentional discipleship, helping people to work, to do the work of the ministry. Vorbim de ucenicie intențională menită să-i ajute pe oameni să facă lucrarea de slujire. And so we do teacher development. De asemenea, vorbim de dezvoltarea învățătorilor. So a teacher who wants to teach, say in a children's class, then we call it shadowing. So they would be in the class, watching, observing, learning, and then have maybe 1 or 2 opportunities to teach with a master teacher working with them, helping them. De exemplu, la noi, dacă sunt învățători de copii și vor să învețe, să se dezvolte pe partea asta, trebuie să vină mai întâi să observe, să urmărească de vreo câteva ori și mai apoi să aibă oportunități în care să aibă ocazia să învețe. Okay, so we are thinking, new to the church or new to Christ, and we're beginning to train them so that there's the next generation of teachers. Ne gândim la toți cei ce vin și sunt nou convertiți, sunt veniți în cadrul bisericii. Deja ne gândim la noua generație de lucrători, de învățători cu copii și de învățători pe toate palierele. Now, I know this is a young church, Știu că aceasta este o biserică but unless you tânără, have discovered the fountain of youth, 10 years from now, you will not be young. dar vreau să vă spun că dacă nu ai descoperit fântâna tinereții, peste 10 ani nu veți mai fi tineri. I was 38 or 39 when I started at the chapel. Am început 65 la now. biserica Clear Creek având 38 de ani, 39 de ani. Right? And so we look now and go, who's next? Și acum who's going to ne do uităm things? în urmă și ne gândim cine va veni, cine va prelua și va continua lucrarea. Right. And so all of this is designed to not only train people who need it, but also to train up the next generation of teachers, leaders, Deci nu e ministry vorba people. doar de a învăța pe cei ce au nevoie, ci de a pregăti generația următoare în toată această slujire, în lucrări. And then the last one is we develop the old guys. Și în cele din urmă îi dezvoltăm pe cei mai vârstnici. Okay? We do not have an elder training program. E vorba de Formal one? prezbiteri, da? Nu avem un program formal pentru prezbiteri. Men who would like to be elders and who are exhibiting a willingness to shepherd people. Bărbații care au înclinație, doresc să fie prezbiteri și deja păstoresc sau au înclinația aceasta de a păstori oameni. So their flock elder is responsible to walk them through the materials they need to read. Prezbiterul care se ocupă de grupul în care este acest bărbat îl va trece pe acest bărbat prin toate materialele pe care trebuie să le citească. To give them opportunities to engage people in a shepherding kind of way. Le oferă oportunități de păstorire practică în anumite contexte. Opportunities to teach in flock. De asemenea, oportunități de a preda, de a învăța în cadrul grupurilor. And so we so believe in make disciples that our elder development program is simply make a disciple.
atât de mult credem în ideea aceasta de a face ucenici, încât programul prin care prezbiterii sunt pregătiți au în vedere tocmai ideea aceasta de a face ucenici. Okay? Kind of strangely, we expect our elders to have gone through hardship and suffering so that they can grow up. De asemenea, ne așteptăm ca prezbiterii, da, să treacă prin greutăți, prin suferință, ca ei să se dezvolte, să crească, să se maturizeze. An elder, a person who would like to be an elder but will not serve, just doing ordinary things, setting up a room, mowing the grass, not going to be an elder. O persoană care vrea să fie prezbiter, dar nu face lucrurile obișnuite, de exemplu, nu ar pune la punct, nu ar așeza o cameră, o încăpere, sau nu ar tunde iarba, de exemplu, nu ar ajunge să fie prezbiter. If you won't serve, you can't lead. Dacă nu ai pe inimă slujirea, nu vei putea conduce. Nu vei putea conduce. So we have that just discipleship, and then of course there's a formal. They have some reading to do. There's pieces in it, but Există un proces, o ucenicie pentru a deveni prezbiteri și ai lucruri de citit, de parcurs. so we have 9 elders. Avem acum 9 prezbiteri. 2 of us are full time. 2 dintre noi suntem All of us are pastors. angajați cu normă întreagă, dar toți suntem considerați păstori, toți suntem păstori. All elders have a flock. Toți prezbiterii au câte un grup sau o turmă, All elders teach, toți prezbiterii învață and those who have an interest or an ability also preach. și cei ce au o inclinație cei ce au inclinație și predică. It's 12 months out of the year. That would be never. 12 weeks out of the year, I'm not there. Right? I'm 12 somewhere else. săptămâni din an, adică 3 luni, eu nu sunt acasă. We have the sermons all planned out. I have the pulpit plan done now. What is this? This is 1st of April. It's done through August 2023. Noi avem planificată predicarea la biserică până în august 2023. All right. Now that doesn't mean that we will necessarily do that, but that's what the plan is. Asta nu înseamnă că în mod necesar vom predica exact cum am stabilit, dar asta este planul, dacă nu se schimbă But altceva. Generally, Există un when plan. I'm gone, they just take the next text. Whatever, like Când nu these sunt acolo, guys are finishing Matthew. frații ceilalți preiau și pur și simplu continuă Matei. Dacă am început în Matei, ei nu predică altceva, continuă cartea așa cum este planificat. They're finishing Romans 8 while I'm gone. Acum, în timp ce eu sunt plecat, ei parcurg, trec prin Romani, capitolul 8. July, when I'm in Namibia, they're sharing, teaching Philemon in the evening and Colossians in the morning. Când o să fiu în Namibia, în vara aceasta, ei o să treacă prin Filimon și prin Coloseni. Time for questions? Da. Întrebări aveți până aici? No question. No questions. Everything's clear. If only. All right. So how do you develop ministries? How do you go from where you are to where you want to be? Dezvoltarea slujitorilor, da? Ministerul este o traducere mecanică nefericită, da? Dezvoltarea slujitorilor. Okay. Iați acolo și scrieți la I know you're laughing at the translation, right? And I actually, de fapt, eu am corectat. Unele chestii le-am corectat, le aveți corectate. It's correct in their notes. Yeah, but you send or you have that not correct. Well, I have to didn't send get it back from you, so Sorry. it's not all my fault. Okay. I recognize. All right. So look down at your paper. Don't look up here. Uitați-vă la notițe, că sunt ceva corecturi acolo. Now, Făcute one of deja. the core principles that I think is biblical, but is certainly true at the chapel, is the fact that we teach things into existence. Unul din lucrurile importante pe care le facem, și adevărat, este că noi învățăm lucrurile care vin în existență. Okay? Elders have the authority to simply say, this is what we're going to do.
Prezbiterii au autoritatea de a spune pur și simplu ceea ce vom face. We almost never do that. Dar noi nu facem aproape deloc asta. We follow a process of teaching, modeling. You'll see it here. And so, De fapt, noi urmărim un proces atunci când vrem să conducem, da? Și anume, începem prin învățare, prin exemplificare, prin implementare, da? yeah. So all I'm doing here is just suggesting a methodology that's worked for us. It may not work here at all. Aici sugerez doesn't? Let me o know. modalitate care poate să funcționeze aici sau nu. E pur și simplu un mod de a face lucrurile. So let's suppose we want to develop something. Well, let's take evangelism. Haideți să We just vorbim went through this despre exercise. evangelizare. Da? Okay, so Subiectul we evangelizare. have a wonderful man who is on staff, and he is pastor for outreach. Avem un bărbat care este păstor prezbiter cu evangelizarea. Are responsabilitatea And aceasta de he evangelizare. inherited an outreach ministry that basically was non-functional. El was a non-functional. moștenit o lucrare de evangelizare care practic era nefuncțională. And so the first step was he spent time researching, thinking, learning more about our church. And so this first step of gaining knowledge and therefore, and presenting what he was learning to the elders. Deci primul pas pe care l-a urmărit el este să cerceteze problema, să învețe el tot ceea ce poate din Scriptură, din ceea ce s-a întâmplat în biserică, în așa fel încât să prezinte înțelegerea pe care a obținut-o înaintea prezbiterilor. So he had to have an understanding of what the Bible teaches about evangelism. Deci trebuie să aibă o înțelegere a ceea ce Biblia învață despre evangelizare. And then what had been the history of the church? Și What mai had we done, apoi, not care a done? What fost did we done well, not done istoria well? bisericii? Ce anume s-a făcut? Ce nu s-a făcut? We had a whole long history of stuff that we didn't do well. So, Avem o istorie He needed destul to de know that. îndelungată a multor lucruri pe care nu le-am făcut bine. yeah. Okay. And then he wrote a provisional document. So he sat down and said, this is what I believe that outreach, evangelism at the chapel should look like. Și mai apoi a scris un document în care a explicat, a detaliat felul în care evangelizarea ar trebui să arate în contextul bisericii Now, noastre. every ministry at the chapel has a ministry organizing document, a mod. Fiecare lucrare din cadrul You're not bisericii gonna call are it un mod. document în care descrie felul în care funcționează acea lucrare. And then an elder who is overseeing that ministry is responsible to execute that document. He carries out that Și ministry un guided by that document. prezbiterul care supraveghează acea lucrare este preocupat să implementeze Now- ceea ce este scris în acel Now, document. that document is not a little tiny narrow walking path. Acum, acel document nu descrie o cale foarte îngustă prin care se fac lucrurile. It's a four-lane autostrada with lots of ability to choose well inside. Documentul e mai degrabă o autostradă lată care desemnează direcțiile generale prin care se fac lucrurile. So he submits that document. și care permite o libertate de mișcare. So he submits that document to the elders, and we go through a cycle of reading and commenting until finally we have approved that provisional document. Și mai apoi, toți prezbiterii trec prin și verifică acel document și îl revizionează până când ajung la un document aprobat de toți prezbiterii. And so at this point, the elders are committed to support what he is proposing. Put it Și that way. în momentul acesta, prezbiterii susțin ceea ce prezbiterul care este responsabil a sugerat și a propus. So then we sit down and we work through a teaching strategy. Și mai apoi ne gândim împreună la o strategie de învățare. What de will we predare. do? What will we do in Bible education hour? Ce vom face la ora duminicală, la
la timpul de învățătură. What will I do in the pulpit? Or maybe even he might do it himself in our regular Ce voi preaching time. face eu prin predicare la amvon sau poate chiar el va predica asta. What kind of questions and answers are we going to do at flock? Ce fel de întrebări vom avea în contextul grupurilor mici? Who has the gift of evangelism in the church? What people? And therefore we go to them and are Ce consulted. And, oameni au darul evangelizării în contextul bisericii și Okay. mergem la ei, înspre ei. so there is the public communication, there is the personal communication. Există o comunicare publică și există o comunicare personală. All right? And so that is the sort of teaching aspect of it. Și ăsta este aspectul de învățătură. All right? The next is that you put it into practice provisionally. You begin to model it. What is it going to look like? Următorul aspect este să-l exemplifici sau să-l pui în practică. Cum va arăta ceea ce vom face? So our outreach ministry has a come and see and go and tell. Așadar, lucrarea aceasta de evangelizare are ceva de genul vino și vezi, vino și urmărește și mai apoi du-te și spune. Come and see God's people worshiping together, loving one another, sharing together, hearing God's word. Come and see. Vino și vezi felul în care biserica se închină lui Dumnezeu, ascultă cuvântul lui Dumnezeu, trăiește viața împreună și mai apoi, da, vino și vezi. Asta e primul aspect. So we had a Matt Papa worship concert. When did we have it? February? Am Into avut, de January. exemplu, un concert în cadrul bisericii cu Matt Papa în luna ianuarie. And out of that, we've gotten 3 families now. Și 3 familii au rămas din acel eveniment. So that's a Din come and see. afară. Yeah? Asta e o evangelizare de tipul vino și vezi. Right now, in Bible education hour, Tim is doing a class on personal evangelism. Go and tell. Dar acum, la ora duminicală, ei au în cadrul închinării o oră de studiu, cum ar veni. Okay. Și în această oră se învață despre evangelizare personală. Okay? As this was developing then, at Flock, we would ask questions. How are you doing? Do you have any concerns? What counsel would you give to the elders? Because it's still provisional, right? Și la nivel de grupuri mici, de turme, cum le numesc ei, sunt tot felul de întrebări. Cum ați face lucrurile? Cum ați aborda lucrurile? Pentru că încă documentul sau lucrarea este provizorie. Încercăm să o stabilim, să vedem cum ar putea funcționa mai So bine. the congregation is seeing it happen, the congregation is participating in it beginning to happen, Adunarea vede cum se întâmplă, participă, se implică deja, but it is not yet formally inculcated, formally ingrained into the life of the church yet. dar nu este încă în mod formal stabilit, într-un mod definitiv. So then the elders will get together. This almost always happens at an elders retreat. So we take a couple of days and we get the counsel from Flock and from our gifted people in this area, and we finalize the document. Și mai apoi ne reîntâlnim cu prezbiterii în diferite contexte, de obicei poate într-un retreat de 2-3 zile și adunăm toate informațiile pe care le-am obținut și din partea adunării și mergem înspre definitivarea unei lucrări. So remember now, the church has heard it Lucrării taught. de evangelizare. The church has heard it taught Deci biserica deja a dat învățătură despre Publicly? subiect publicly, într-un mod public, privately, într-un mod and in some personal, cases privat, one-on-one. uneori unul la unul. The church has seen it starting to roll, starting to Biserica a go. început să vadă ce se întâmplă, cum se face. And they know that we are listening to advice and counsel from Și our ei de people. asemenea sunt conștienți că noi ca prezbiteri și ascultăm și primim feedback din partea adunării. Sometimes the advice and counsel is great, and sometimes it's not so great. Uneori sfaturile și direcțiile It is what it is. pe care le primim din partea adunării sunt extraordinare, And alteori nu sunt așa de Usually extraordinare. in September or October, we do a short series that reviews the teaching on one Sunday. De obicei, mai apoi avem încă într-o duminică o
revizuire a tot ce am învățat. And then the next Sunday on how does this look as a church together. A doua duminică vorbim despre cum arată toate aceste lucruri ca biserică, da? Cum venim ca biserică, cum arată And pentru then, noi. depending on what it is, but often the third Sunday is how can you be involved in this? Și a treia Call duminică este o participation. chemare la participare. Cum poți tu să te implici în această We lucrare? have done this with youth ministry. We have done this with worship. Am făcut asta cu lucrarea cu tinerii, lucrarea cu We've done it închinarea, with outreach. cu evangelizarea. We have done it with expanding our facility. Am făcut lucrul ăsta și când a trebuit să extindem partea de clădire, de administrare. We have done it in calling a new vocational pastor. You know, what is the philosophy of am that? făcut asta și când a trebuit să avem încă un păstor angajat. Da? When we A went trebuit să învățăm biserica de when we went to our current model of eldership, we spent almost 18 months working through this process. Când am ajuns să avem prezbiteri, am petrecut în acest proces undeva la 18 luni. And so, yeah, we taught the texts, all the texts on eldership. Am învățat biserica din toate textele despre prezbiteri We din talked about what Scriptură. we believed it would look like in terms of shepherding, in terms of teaching, in terms of administrating the three. Am clarificat cât se poate de mult ce înseamnă asta în termenii învățăturii, în termenii păstorii Administrating. și în Three partea de titles, administrare. right? It's the three titles for an elder. Sunt 3 titluri pentru un prezbiter. Okay, and then there is and then implementing was a little tricky, you know, because we had a constitution that didn't allow some of it. So, După aceea, la partea de implementare a fost puțin dificil, pentru că aveam un statut care nu permitea toate aceste lucruri. right, and so we just did a lot of visible things that demonstrated our plurality and our parity. Deci, am exemplificat și am încercat să arătăm cum arată conducerea aceasta de prezbiteri, pluralitate, da? Și de asemenea prezbiterii care sunt egali între ei. Now, and then we're pretty careful about something most churches don't do. Și mai apoi suntem destul de atenți la ceva ce foarte multe biserici nu fac. In a cycle over 2 to 3 years, now that we've grown, we have multiple ministry, way more ministries than we used to. It takes about 3 years. Every ministry goes through a fairly intensive evaluation. Și undeva la 2 ani, 3 ani de zile, fiecare lucrare din biserică trece printr-un proces intens de evaluare. And that goes all the way down to the ministry organizing document. Do we need to address? Are things changing? Is this document embedded in a culture that we're not anymore? Revenim la ce am scris cu privire la acea lucrare, gândindu-ne, trebuie să fie revizionat, trebuie să adăugăm la asta, trebuie să vedem cum putem implementa mai bine ceea ce e scris deja. Okay? So that's just advice and counsel, a way to think about teaching things into existence. Acesta e o sugestie, nu este singura sugestie sau singurul model de a gândi cum putem implementa și dezvolta lucrări în Da. cadrul bisericii. Now, let me take some pressure off of Betuel. You don't have to do it this way. Și vreau să iau presiunea aceasta, nu trebuie să faceți în felul acesta. This might be helpful and it might not. Asta poate să fie de ajutor pentru cultura de aici sau poate nu. I know about you, but I don't really know you. Right? Știu multe lucruri despre voi, dar nu vă cunosc foarte bine. When we put this into play at the chapel, I knew the church really, really well. I'd been there 3 or 4 Când years. am avut acest model implementat în cadrul bisericii, deja știam foarte bine biserica. Plus, I'm a process guy. I like Și process. sunt un tip înclinat înspre organizare și procese și toate aspectele Alright. astea. I'm not. Maybe time for 2 questions. Da. Poate e timpul pentru 2 întrebări, dacă aveți.
Una, două întrebări. So, time for the last question. You know what the last question is? Timp pentru ultima întrebare. Can we go home? Can we go? Putem pleca acasă? Asta e ultima întrebare. Thank you for your time and attention tonight. God Mulțumim bless. că ați fost atenți în această seară. Mulțumim pentru prezența voastră. Okay? Okay.